Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Săgetător. Haideți să vedem despre ce este vorba. Luna martie este de departe cea mai importantă lună a anului 2023, pentru că vom avea parte de niște tranzite profunde care ne vor transforma atât pe noi la nivel de individ, dar cât și lumea întreagă. Pe data de 7 martie, Saturn părăsește semnul Vărsătorului și se mută în Pești, în ultimul semn al cercului zodiacal. Acest eveniment coincide cu cel de lună plină din Fecioară. Ambele deopotrivă invită către finalitate, către vindecare. Pe data de 23 martie, Pluto se mută în Vărsător pentru o perioadă de 20 de ani de acum începând. Jupiter și Venus vor continua să se regăsească în Berbec, de unde ne vor susține în continuare identitatea proprie, simțul, voința, cine suntem noi în raport cu noi, forța să continuăm și să trăim așa cum ne place. Să le luăm pe rând. Saturn începe tranzitul prin casa voastră a patra, după ce în ultimii 3 ani s-a regăsit în casa voastră a treia. Casa a treia are legătură cu mediul înconjurător apropiat, familia la nivel de frați, surori, veri, vecini, mediul social. Este casa lui Mercur, a gemenilor, a mediilor de socializare, a comerțului și așa mai departe. În acest moment părăsește această zonă și intră în casa începutului vostru, în casa copilăriei voastre, în casa strămoșilor voștri, în casa mamei, în casa karmei. Aici, încă din 2012, îl avem pe Neptun. Neptun este guvernatorul peștilor, este o planetă superbă care ne ajută în evoluția spirituală, în evoluția înțelegerii infinitului, este o planetă a vindecării, dar în egală măsură este și cea care ne susține iluziile, ne lasă să proiectăm idei care poate nu sunt reale, ne aduce confuzie. Peștii sunt un semn al sacrificiului. Fiind ultimul din zodiac, peștii sunt iubirea necondiționată, dar și locul acela în care ne risipim. Planeta Neptun dematerializează lucruri. Tocmai de aceea, acum Saturn este binevenit aici, pentru că el vine cu structură, cu organizare, cu un nivel de curățenie sănătos și mental, mai ales la nivel de eliberare, de karmă, de neam. Tiparele noastre ancestrale pe care le-am preluat încă din copilărie, acum se vor reactiva pentru ca noi să devenim conștienți de ele și să ne putem elibera cu succes. Relația cu părinții noștri în acest moment poate fi pusă sub lupă. Ne putem îndepărta de părinții noștri sau ne putem apropia de ei, în cazul în care îi mai avem printre noi. Dar chiar și așa, chiar dacă nu mai sunt printre noi, ne apucă dorul dintr-o dată. Este casa mamei, este casa energiei feminine, este o casă a intuiției guvernată de lună. Saturn aici dorește să ne maturizăm, să nu mai fim eterni copii, să ne asumăm responsabilitatea vieții noastre, să creștem noi în a deveni părinți, poate. Unii dintre voi veți putea deveni părinți, alții dintre voi veți putea avea copii biologici, iar ceilalți dintre voi veți putea crește copii sau înfia copii. Chiar dacă poate aveți o vârstă și voi credeți că nu se mai poate. Saturn poate aduce niște restricții la nivel de casă, poate doriți să renovați, poate doriți să cumpărați o casă nouă sau doriți să vindeți o casă. Toate acestea se vor întâmpla încet, dar sigur. Poate trebuie să aduceți îmbunătățiri în această zonă, pentru că Saturn cere meticulozitate și respect. Este lordul karmei și al timpului. Având peștii aici, pentru voi în mod deosebit, vorbim chiar despre pântecul mamei, despre ceea ce am preluat noi de la strămoșii noștri, prin linie genetică, prin ADN, prin memorie ancestrală și celulară.
Aceste lucruri vor ieși la suprafață pentru a fi vindecate. Este casa subconștientului. Saturn va săpa aici încet și sigur și va scoate la suprafață toate asemănările dintre noi și neamul nostru pentru ca acestea să fie eliminate. În egală măsură și în tandem cu Saturn va lucra Pluto, care se va afla în Vărsător pentru următorii 20 de ani. Pluto face un tranzit pentru noi în 250 de ani prin întreg cercul zodiacal. Nu ne mai întâlnim cu această energie de acum în viața noastră, aici în planul terestru. Vărsătorul este simbolul umanității, egalității, ceea ce puteți începe voi acum prin tranzitul lui Pluto în casa voastră a treia poate avea un impact major la nivel social, la nivel de umanitate. Pluto este guvernatorul Scorpionului. Casa 8-a, care este casa Scorpionului, ne vorbește despre banii celorlalți, despre taxe, impozite, guvern, putere, luptă pentru putere, abuzuri de orice fel, psihologice, emoționale, verbale, sexuale și așa mai departe, chiar și fizice. Puteți aici să vă dați seama că veți avea cumva o nevoie obsesivă chiar să învățați lucruri noi, să cercetați, să vă documentați, să învățați lucruri noi, limbi străine noi, lucruri care să vă servească, care să vă permită vouă să vă aduceți un aport social, mai ales în grupurile voastre restrânse. Pot apărea modificări la nivel de familie, frații, surorile, vecinii, verișorii, chestii de genul acesta, se pot căsători, pot avea copii, etc. Chiar și voi. Pluto este planeta care vrea împlinirea și menirea sufletului, caută desăvârșirea. Nu va sta la povești, va măcina absolut tot ceea ce nu ne servește, absolut tot ceea ce vine către noi, la nivel de comunicare, acum va fi secerat de la temelie de Pluto. Vestea bună aici pentru voi este că Jupiter și Venus se află în casa voastră a cincea, în casa romanțelor, în casa plăcerilor, în casa riscului, în casa copiilor, dar și în casa relațiilor amoroase, a flirtului. Puteți descoperi în luna martie că cineva va atrage foarte magnetic, dar cu Pluton în casa a treia, să mirosiți așa cumva de la distanță iluzia, păcăleala sau manipularea prin cuvânt. Casa a treia este casa comunicării și a intelectului. Aici puteți descoperi abuzul ancestral pe care l-au suferit strămoșii voștri sau cum poate până acum voi ați fost manipulați prin cuvânt sau cum cuvintele au fost cele care v-au făcut să vă îndrăgostiți și nu faptele omului, nu faptele reale. Peștii iubesc iubirea, iar berbecul zvâcnește puternic. Puteți cunoaște pe cineva de care să vă îndrăgostiți într-o clipă, necugetat, dar de această dată să luați lucrurile mai încet și să vă uitați la faptele omului, nu la cuvintele acestuia. Puteți descoperi acum în voi noi talente artistice, talente moștenite pe linia ancestrală de care nu erați conștienți, pe care, evident, să le folosiți atât în folosul vostru cât și al celor din jurul vostru. Marte va fi și el aici în poveste, vă va întoarce din nou către energia voastră feminină, către a vă respecta pe voi și energia feminină din voi și va domoli cumva agresivitatea care ne-a însoțit încă din august anul trecut. Dacă apare cumva în următorii 3 ani un ușor sentiment de izolare, respectați-l. Poate veți descoperi că vă place să stați mai mult pe acasă, iar voi nu sunteți genul, nu? Pentru că Săgetătorului îi place să se extindă, să călătorească mai ales. Toate lucrurile din viața noastră se întâmplă cu un sens și dacă ceasul cosmic acum a bătut de ora schimbării și transformării, are un sens puternic pe care îl vom înțelege. Totul este să fim deschiși la schimbare și la iubire. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile. Ce scoate la suprafață Saturn în Pești? Alchimia.
25. Alchimia, puterea de manifestare. Alchimia îi aparține lui Pluto. În casa a treia, puterea cuvântului. Prin cuvântul meu îmi dau seama că ce spun, manifest. Că ce spun, devin. Foarte important, dragii mei, pentru că gândul nostru ajunge să fie cuvânt, cuvântul este sunet, sunetul este vibrație, vibrația creează realitatea în care noi trăim. Și iată că avem aici manifestare, dar din suflet. Aici avem glanda thymus, prin care curge energia fluid. Puteți acum descoperi că aveți o putere foarte mare în cuvânt și că, spre exemplu, cuvintele voastre au un impact major asupra celor din jurul vostru. Poate până acum nu ați fost conștienți de acest lucru, poate pe voi v-au rănit cuvintele celorlalți și este momentul să le atrageți atenția, sau poate voi, prin ceea ce spuneți și nu realizați, îi răniți pe ceilalți. Cinci din nou, transformare, schimbare, a înflori. 22, un număr maestru care construiește, ca o vrabie, liber, puterea cuvântului. Imediat vi le explic. Se repetă cărțile, nu mai știu la care dintre semne a fost tot așa. Da, aceeași energie. Hai să mai iau una, să sparg tiparul. Ok. Bun, în primul rând, energia feminină aici va trece prin schimbare. Văd că aici până acum v-ați făcut rău prin ceea ce ați afirmat, prin ceea ce ați spus și prin ceea ce ați gândit. În Lenormand, șoricelul înseamnă să macin, să distrug. Vedeți că avem această temă a vrăbilor, iar vrăbile sunt element de aer, aerul este element de comunicare. Adică Pluto în casa a treia este foarte important pentru voi aici. Acest personaj ține mâna pe gâtul vrăbiuței și spune: ceea ce spui îți construiește realitatea. Tu ai libertatea de a te deplasa, ai libertatea de a comunica. Dar atenție că ce spui te poate înălța, dar te poate și zgudui, să spunem. 13 este cifra transformării. Mă transform la nivel emoțional, la nivel sufletesc și înfloresc. Apare o schimbare în viața mea care acum îmi permite mie să-mi recapăt puterea, să înțeleg că neamul meu este neamul meu și nu am nevoie să fiu definit prin neamul meu, pentru că pot închide karma de neam. Aici văd abuz emoțional, văd tristețe, văd supunere, văd o lipsă de putere și am moartea. 13. Judecata, renasc la nivel de emoție, mă transform și înfloresc. 21. Mă eliberez de controlul neamului meu. Pur și simplu vindec karma de neam. Pot vindeca karma de neam. Mă pot detașa și pot închide acele cicluri karmice foarte puternice. Nostalgia, să te concentrezi pe ce este acum și în acest moment. Și am 33. Învăț din trecutul meu că toate parteneriatele mele de iubire de până acum, vedeți cum l-am aici pe Saturn și o sirenă, m-au vrăjit la nivel mental, m-au vrăjit la nivel de comunicare, iar eu am crezut, Neptun în Pești. Și de această dată Saturn în Pești vine și îmi arată, atunci când eu sunt singur cu mine, că urmez un model, un tipar de la mine din familie. Preponderent transmis ancestral în perioada intrauterină sau al mamei mele. Că sunt ademenit sau că în voce am putere. Pluton în casa a treia vorbește despre puterea glasului meu. Vocea mea acum capătă putere. Și copacul.
Dă-le drumul, dă drumul neamului, dă drumul nereușitelor din viața ta. Nici măcar nu mai spune, am avut, am făcut, s-a întâmplat. Nu. Tristețea. Tristețea și nostalgia, melancolia, părerea de rău, lipsa chefului de viață au legătură cu splina, cu casa a cincea, plăcerea de a trăi, plăcerea de a face lucruri, mi-afectează relațiile de iubire, mă fac dogmatic, mi-activează ego-ul și excesul de zel, nu am conexiunea curată cu energia primordială, cu prana, cu chiul în plexul meu solar, pentru că nu am încredere în mine, pentru că asta mi-a fost transmis din neam. Tristețea mi-a fost transmisă, tristețea nemotivată, stările de rău posibil, retenția de apă, de ce nu? Și iată cum dau drumul la retenția de apă. Mă pot însănătoși acum dacă am ceva provocări cu rinichii. Unii dintre voi poate aveți provocări cu diabetul, tot de acolo vi se trag. Karmă de neam. Eliberare. Eliberare. Ne eliberăm de strămoșii noștri. Vedem ce ne spune și tarotul. Am vrut să iau 5 cărți, 5 iau, dar țin și turnul aici, pentru că 5 este schimbarea și voi mai lua ulterior 5 pentru a avea 10 suprascrierea. Mi-a căzut turnul. Pentru voi această perioadă, cel puțin în următorii 3 ani, plus luna martie, va deschide o nouă etapă din viața voastră. Este o renaștere, o conștientizare a propriei voastre individualități. Iar aici avem așa, un nou început stabil, un nou drum, drumul meu și al nimănui altcuiva, al vindecării mele. Reușita mea va fi în vindecarea mea, dar și a neamului meu. A iubirii, a banilor, relație de iubire, relație de bani, relație materială, merit, sunt bun, sunt de ajuns de bun și așa mai departe. Avem 7 de monede care vorbește pentru voi aici la nivel de viață, nu numai de relații, despre a avea o teamă, a mă mulțumi cu puțin, a nu face îndeajuns pentru că nu cred că merit îndeajuns. Avem cartea moartea, transformarea, a doua oară, transformarea la nivel emoțional, a închide trauma de neam, durerile de neam. Prin cuvinte, dragii mei, să știți că posibil pentru cei care credeți în așa ceva, dar nu cred, eu nu cred în așa ceva, pentru mine totul este mai profund și mai elevat, puteți să vă fi confruntat cu blesteme, adică cineva a strâns energia negativă, a spus ceva, a vizat neamul vostru și de acolo cumva voi ați preluat aceste lucruri. Dar aceste lucruri cu justiția aici se opresc. Acesta este Saturn, lordul karmei, care închide acum karmele de neam cu voia voastră, prin acordul vostru, prin determinarea voastră, pentru că voi trebuie să le închideți prin a deveni conștienți. Iată, Excalibur. Da? Am asul de spade. Temeiul meu acum, îmi reclădesc temeiul și urc pe tron. Aici justiția are numărul 8. Casa Scorpionului, din nou, subiecte tabu. Puteți ajunge să vorbiți despre suferința oamenilor, să comunicați, să scrieți, să deveniți speakeri, să deveniți persoane care influențează vindecarea și altor persoane la rândul vostru.
despre traumă, abuz, de orice fel, care să zguduie umanitatea la nivel general. Unii dintre voi ajungeți să divorțați, iar asta este ceea ce trebuie să se întâmple. La nivel de relație, văd că ați fost într-un tipar care a stagnat foarte mult timp. Nu contează că sunteți singuri, căsătoriți, la depărtare, separați și așa mai departe. Eu văd aici că este suferință și că aceasta trebuie să înceteze. Văd aici că sub nicio formă nu coincideți în idei, în gândire, în comunicare și aceste lucruri, da, au fost puse în viața voastră acolo pentru ca voi să descoperiți cu adevărat ce iubiți, pe cine iubiți. Cu Jupiter și cu Venus acum puteți descoperi din nou. Se pot deschide linii temporale, toate aceste planete și arhetipuri lucrează în tandem, nu singure, nu independent. Și vi se poate deschide o linie temporală stabilă prin care să ajungeți să înfloriți la iubire, pentru că am roz aici, dar când voi vă asumați că sunteți adultul din poveste, nu copilul. Asta înseamnă că trebuie vindecată relația cu părinții. Asumarea responsabilității parentale pentru alții dintre voi. La nivel profesional, văd schimbare de carieră, după cum spuneam. Unii dintre voi veți avea legătură cu a face dreptate, pentru că vărsătorul este cel care apără neputincioșii, pe cei care au cu adevărat nevoie și nu se pot apăra singuri. Un fel de avocat al poporului. Da, ca să mă înțelegeți, de-aia am făcut această comparație. Pajul de cupe, iubirea de sine. Nu ați făcut nimic pentru iubirea voastră de sine. Transformarea aceasta va fi un succes real, veți fi vizibili în ochii celorlalți și va activa în voi meritul să meritați. Aveți răni și pe partea de sexualitate, iată, poate unii dintre voi abuzuri pot fi aici. Sau sunteți foarte pudici. Justiția are ca și clarificare cavalerul de monede. Acest proces este unul psihologic și de lungă durată. Lucrurile se vor întâmpla încet. Saturn este lordul timpului, macină încet. Lucrurile care pe noi ne afectează în mental ne duc către îmbătrânire, către degradarea și deteriorarea corpului fizic. Fiți atenți și la aceste aspecte. Și regina de bâte. Bun, dragii mei. Aveți foarte multe elemente de foc. Chiar și săgetător. Bun. Avem în primul rând aici foc, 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 foc peste tot. Focul îi aparține lui Pluto, care arde tot, chiar dacă tu de mâine rămâi pe străzi, pentru că altfel, nu știu, poate s-ar fi prăbușit clădirea peste tine și nu asta era în sensul vieții tale să se întâmple. Drept urmare, ai fost salvat și te va ajuta Pluto transformându-te prin diferite oportunități în viața ta să îți reclădești de data aceasta un castel, pentru că trăiai într-o căsuță, într-o cocioabă. Spre exemplu, sunt comparații, da? Le luați voi și le aplicați pentru viețile voastre, fiecare după cum rezonați. Văd aici o nouă interacțiune cu cineva care acum se poate naște. Dar atenție, că va fi o îndrăgosteală din aceea de tip turn. M-a lovit săgeata lui Cupidon. De această dată, în loc să vă bazați pe emoție, pe chimie, pe flacără, pe sexualitate, pe pasiune, va fi important să vă calmați, să luați lucrurile încet și să mergeți în direcția sufletului. Pentru că altminteri, da, va fi interacțiune cosmică, cum vreți voi să-i spuneți, dar veți intra din nou într-o sferă de sacrificiu, adică indisponibilitatea emoțională a celuilalt. Nu funcționează relația pentru mine, ajung să suspin, să doară și să mă doară.
Ce mai avem aici? Profesional vorbind, aveți succes. Aceasta poate fi după cum urmează. Acesta poate fi după cum urmează. Achiziții în imobiliare, în tranzacții, în vânzări, în cumpărări, în comerț, bijuterii. Mai pot fi online, pe internet, mai poate fi media, să lucrați în media, să lucrați în jurnalism, să deveniți persoane publice, emisiuni, știu eu, nu știu cine mă urmărește, eu vă spun ce pot însemna aceste lucruri. La nivel de relație, da, acest context actual astrologic vă poate duce pe unii dintre voi către căsnicie de lungă durată, către alesul vostru. Alchimia. Trebuie să învățați cum să lucrați cu elementele naturii și să nu vă mai îndoiți de voi, pentru că voi plănuiți, dar ceea ce spuneți nu este tot una cu ceea ce materializați. Cavalerul de bâte. Pentru că vă entuziasmați foarte repede, vă aruncați foarte repede, foarte necugetat în ceva. De această dată va trebui să puneți accent pe sufletul vostru și pe sentimentele voastre. Dacă vă atrage chimic, magnetic, sexual cineva, luați în considerare o amânare sau poate să mergeți mai încet în acea direcție. Să lăsați loc sufletului, să pătrundă și el acolo, să se nască sentimente. Nu mai fiți așa de disponibili, pentru că voi stăteați cu ochii pe vizor, cu ochii pe rezultat și dacă cineva vă invita la o cafea, da, voi erați gata de ieri. Un nou început pe toate planurile, și profesional, și în relație. 6 de cupe, pentru unii dintre voi revenirea cuiva din trecut sau cunoașterea acestui suflet care este, da, un suflet de prin alte vieți, este și el karmic, karma înseamnă doar cauză și efect, care să vă scoată din mental, din astral. Este un contract karmic astral făcut în vieți anterioare, posibil, da, să vă stârnească atenția prin pasiune, vă spun doar ca să fiți preveniți, dar lăsați să se ajungă la suflet. Aveți răbdare, învățați să aveți răbdare. 10 de bâte, pentru că vă consumă pasiunea și nu mai are loc sufletul să iubească, să se manifeste acolo. 9 de cupe. Începeți să primiți lucrurile pe care vi le doriți. Să întâlniți oamenii loiali în viața voastră. Atenție la sacrificiu, atenție la cum vă poziționați în dinamica relațională dintre voi și cei pe care îi iubiți. Poate reveni în viața voastră cineva din trecut, dar doar pentru a se închide un ciclu karmic între voi. Dacă nu deveniți conștienți, nici voi, nici ei, relația nu este menită să dureze. La sfârșitul pachetului am 10 de monede, 8 de monede. Pentru a ajunge la stabilitatea mea financiară, pentru a ajunge la stabilitatea mea, la căsătoria mea, la împlinirea mea, la familia mea, este nevoie să lucrez, să învăț din trecutul meu. Aici am un berbec, un capricorn. Ca semne astrologice sunt foarte puternice cele de foc, sunt foarte puternici peștii, este puternic Scorpionul pentru voi aici, berbecul este foarte puternic, leul, taurul este foarte puternic. Mai luăm o carte. Eu zic una, ele vor două. Rigiditate și bani. Dragii mei, pentru a putea avea succes la nivel de
carieră trebuie să învățați să vă adaptați, pentru că altminteri poate veți obține lucrurile pe care le doriți, dar le veți pierde și la fel de repede. Pur și simplu unii dintre voi aveți de lucrat la ego, la strictețe, la exces de zel și dogmatism, după cum spuneam. Pe de altă parte, unii dintre voi veți cunoaște o creștere profesională, dar și materială colosală, începând cu luna martie a acestui an. Talismanele. Avem așa ca inițiale Z, T, L, Q. Care poate însemna o promovare la nivel de management pe care o așteptați de foarte mult timp, sau care poate mai durează și aveți nevoie să mai așteptați un picuț. Aici văd o cafea, totul se întâmplă încet, revenirea unui suflet pereche în viața voastră, dar atenție, poate fi cineva nou pe care nu-l cunoaște prin alte vieți. Cheia succesului să începeți această relație care să dăinuiască în timp. I love you, te iubesc. Este într-adevăr ceva făcut să vă facă viața ușoară, să aveți o viață ușoară, să vă extindeți, vi se pune lumea la picioare, dar în egală măsură vă va face și vulnerabili și voi, prin această vulnerabilitate, veți avea ocazia acum să transformați, să alchimizați, să integrați și să înțelegeți karma de neam, pentru că aveți susținere aici, să acceptați că sunteți vulnerabili, să nu vă mai impuneți orgoliul sau dorința voastră înainte de toate aceste lucruri. Am o lună nouă în creștere, ceea ce înseamnă că emoțiile cresc. Am un copil aici care poate să apară în viața voastră. Sincronizare perfectă cu cineva care vă va ispiti în primă fază. Vă va atrage prin cuvânt, după cum vă spuneam, puterea stă în cuvânt, dar și în vocea voastră. Și cu ocazia aceasta să descoperiți că sunteți mai înțelepți ca oricând. Este nevoie de trezire spirituală aici pentru reușită. Am aici un puternic sentiment de Ungaria, poate pentru această zonă este mai importantă citirea. Un copac al vieții și un simbol al norocului. Sănătatea voastră va fi bună sau aveți nevoie să vă orientați puțin pe sănătate și să aveți un pic grijă de sănătatea voastră. Se reaprinde flacăra iubirii, se reconectează corpul vostru fizic la corpul vostru astral. Este nevoie, ia uitați aici, uitare, să lăsăm deoparte karma neamului sau poate pe cineva cu inițiala L. Ca inițiale am Z, Q, U, I, T, L. Și un berbec. Semnul berbecului foarte puternic, dar nu numai, săgetătorul mai este puternic, leul, v-am spus, este puternic aici. Și mai am lui. Nu vă mai puneți pe locul 2. Respectați-vă și iubiți-vă în primul rând voi pe voi înșivă, chiar dacă asta vă face vulnerabili. Vă mulțumesc tare mult. Sper să vă fi fost de folos informațiile. Țineți minte că aceste lucruri sunt de lungă durată, este un proces lent care va marca pe toată lumea, nu doar pe voi, nu doar pe mine, nu doar pe tine, ci întreaga umanitate. Pluto face un tranzit din acesta în 250 de ani, după cum spuneam, sau dacă nu v-am spus, vă spun acum. Deci, importanța este una colosală. Vă îmbrățișez cu drag și să fiți bine. Pa, pa!